Vasul cel gol, poveste populară chinezească. Se povestește că, de mult, în China antică, era un prinț care urma să fie încoronat împărat. Însă pentru aceasta, legea îi cerea să se căsătorească. El a hotărât să organizeze o competiție între fetele de la curte pentru a vedea care dintre ele ar fi demnă să devină împărăteasă. A anunțat că va da o petrecere la care va primi toate pretendentele la tron și va lansa o provocare. O bătrână care servea la palat a auzit vorbindu-se de pregătiri și a cuprins-o un sentiment de tristețe. Știa că fiica sa avea sentimente profunde pentru prinț. Când a ajuns acasă, i-a povestit totul fiicei sale și s-a întristat, aflând că tânăra vrea să meargă la petrecere. Fiica mea, ce vei face tu acolo? Vor veni fetele cele mai frumoase și mai bogate. Scoateți din minte ideea asta prostească. Însă fiica i-a răspuns: știu că nu am nicio șansă să mă aleagă pe mine, dar am șansa de a fi cel puțin pentru câteva momente alături de prinț. Asta mă va face fericită. Seara, tânăra a sosit la palat, unde a întâlnit cele mai frumoase fete, cu cele mai frumoase haine și cu cele mai scumpe bijuterii. Într-un final, prințul a anunțat provocarea. Voi da fiecăreia dintre voi o sămânță. Trebuie să o cultivați și să o faceți să crească. Aceea care îmi va aduce peste 6 luni floarea cea mai frumoasă va deveni soția mea și viitoarea împărăteasă a Chinei. Timpul a trecut și tânăra își îngrija cu multă răbdare și tandrețe sămânța. Știa că, dacă frumusețea florii avea să fie precum dragostea ei, nu avea motive de îngrijorare. Au trecut 3 luni fără să răsară ceva. Tânăra a încercat toate metodele pe care le cunoștea, dar nu s-a întâmplat nimic. Zi după zi își vedea visul tot mai departe, însă iubirea ei era tot mai puternică. În sfârșit, trecură cele 6 luni și nimic nu răsărise. A hotărât că se va întoarce la palat doar pentru a-i fi aproape de prinț pentru câteva momente. La ora stabilită se afla acolo cu vasul gol. Toate celelalte pretendente aveau flori, una mai frumoasă decât cealaltă, în cele mai variate culori și forme. Era cuprinsă de admirație. Niciodată nu văzuse o scenă mai frumoasă. După ce a trecut pe lângă fiecare în parte, prințul a anunțat rezultatul. Acea tânără frumoasă cu vasul gol va fi viitoarea mea soție. Toți cei prezenți la eveniment au avut cele mai neașteptate reacții. Nimeni nu a înțeles de ce prințul a ales-o tocmai pe tânăra care nu cultivase nimic. Atunci, calm, tânărul a explicat. Ea a fost singura care a cultivat floarea care a făcut-o demnă să devină regină. Floarea sincerității. Toate semințele pe care vi le-am dat erau fierte.